Drepturile nu sunt un lux, drepturile nu sunt un moft. În Republica Moldova, din momentul nașterii, copilului îi se eliberează un certificat de naștere gratuit. Acesta este un mod de a asigura dreptul la un nume și cetățenie. Copilul beneficiază de servicii medicale gratuite. Astfel, statul asigură dreptul la sănătate. Învățământul este gratuit până la vârsta de 18 ani. Acesta este un mod de a asigura dreptul la educație. Drepturile omului și drepturile copilului se referă la acele standarde de bază care permit oamenilor să trăiască în siguranță și demnitate. În acest context, Adunarea Generală a ONU, la data de 20 noiembrie 1989, a adoptat Convenția ONU cu privire la drepturile copilului, pe care Republica Moldova și-a asumat acum 30 de ani să o respecte. Așadar, drepturile copilului sunt cuprinse într-un act internațional care include 42 de drepturi. Niciun drept nu este mai important decât altul. Toate sunt la fel de importante, necesare și se susțin reciproc. Toți copiii se bucură de aceleași drepturi, fără discriminare, indiferent de rasă, culoare, sex, limbă, religie, opinie politică sau altă opinie, de naționalitate, apartenență etnică sau originea socială, de situația materială, incapacitatea fizică, de statutul la naștere sau de statutul dobândit al copilului, ori al părinților sau ale reprezentanților legale ai acestuia. Asta înseamnă că toți cei care lucrează în instituțiile statului trebuie să respecte prevederile Convenției și să se asigure că toți copiii au șanse egale de dezvoltare, sunt protejați și respectați, chiar dacă sunt cu toții diferiți.